Bună lume și bine v-am regăsit la un nou episod de Hill Climber Racing 2. Nu știu dacă pronunț corect. Nu am nicio idee, să vedem. Cine? Alo, ce nu merge taciul? Alo, eu mă jucam ceva aici. Trebuie să intru din nou. Rating, reci. Doi, ce-o fi, o fi. Am găsit repede. Stai, am intrat pe sesiunea. 3 lapuri. Locul 2, locul 2. Locul 2. Filmat. Astăzi trebuie să apară și un episod de Dragon. Bine că să pronunț aia. Eu zic Dragon sau ce. Pentru că așa îmi place mie să zic. Ok. Mai aplaudez un episod, mâine altul. La mine de astăzi mi-a început vacanța, mâine și vineri nu mai merg la școală, joi seara acest episod. Da, acum e joi seara. Nu fac live pe show. Filmez în timp ce filmez. Da, n-are nicio logică. Până acum eu am luat locul. Nu cred. Deci nu cred. Ce să băgăm în motor? Păstrez bani pentru următorul episod, că aș vrea ca voi să-mi spuneți. Ok. Aștept să văd în motor. O să vă arăt eu la finalul episodului. Facem momentan online. Mamă, deci voi nu știți cât de bine nu merge deloc în lag jocul ăsta în timp ce vezi cuvântul meu. Dar nu m-am mai uitat să văd dacă îmi dați la vizionați. Frate, trebuie să mă recuperez. Cineva a ieșit? Ok. Parcă mi-a semnat. Și să aplaudez video. Ok. Motor, roți, suspensii sau să mă apăs? Voi decideți. Momentan eu fac bani. Trebuie să fac vreo 3000 ca să am upgrade-uri. Ok, fac off camera. Dacă atunci un singur upgrade. Și dacă vă interesează acest canal, vă rog să vizionați. Voi sunteți abonați la youtuberi ceva de genul. Bine, nu sigur că voi abonați la PewDiePie sau Irafahel, Max Infinit. Nu știu. Știu că voi sunteți abonați la unii mai mari ca mine și voi nu vreți să vă uitați la mine așa cum vreți să vă uitați la ei. Deci
cam nu vă nu era atent la mine. Nu vă prea interesează canalul meu. Sunteți abonat, când aplaudez ceva, să nici nu se uită. O să știți că după o lună după ce m-a aplaudat, mă enervează cuvântul ăsta. Mi se strâng și 40 de vizionări. Cred că mă aud foarte bine, că vorbesc foarte încet, dar 50 de vizionări, cam așa, la unele videoclipuri. Și asta precis, da, cam durează și încercăm să facem cât mai mulți abonați. Bă, deci mă uitam la unii, am avea vreo 20, 30 și mă trezesc să mă uit după 3 luni și au 100, 200 de abonați. Și eu n-am făcut atâtea. Bă, să-mi spuneți ce să fac ca să fiu un YouTube. Să-mi spuneți ce doriți să vedeți pe canalul meu, ce ați dori să facem. Nu mai aveam ce să fac acolo. Facem încă 1000 să avem. Așa. Na. Bă, știți ce prieteni, eu să-mi cer să avansez în YouTube cât mai mult. De acum o să filmez cu Mobizen, o să filmez mai mult Hill Climb. Dar vă rog să dați like dacă vă place și vreți să continuăm. Dacă nu dați dislike, mă deranjează puțin, dar asta este, nu putem primi tot ce dorim. Sau nu dați nimic dacă nu vă interesează. Da, eu văd foarte mult că nu vă interesează. Adică din vreo 40 de vizionări, de-abia 5 sau 2 like-uri și 3-4 dislike-uri. Eu așa văd pe YouTube că găsesc. Unii o fac chiar așa din ciudă. De exemplu, asta este. Dacă nu i-a plăcut, eu nu-l condamn. Da dislike, na. O să îi fac pofta lui de... Dar unii dintre voi, știți voi care sunteți, nu trebuie să dau eu nume sau să aflu cine, că știu că și unii chiar mă întreb, bă, vezi că intru că îți dau dislike, dați, dar cred că o faceți fix așa din ciudă, unii chiar îmi dau dislike de ciudă, aveți primul de ce dau. Mai băgăm un match online și după am terminat. E fix 9.